Ok. Deci, pe lângă grinding și boss fights, vreau să fac astăzi prezentarea la joc completă. Când apeși pe P aici, vedeți diferite seturi de profesii. Gathering înseamnă aduna orice, processing a procesa, cook a găti, alchemy, alchimie care nu-mi place, training a îmblânzi cai, elefanți și am auzit și niște lucruri mai mari, și fishing, hunting, trade, farming și saving. Așa, ce înseamnă gathering? Uite, echipăm aici unelte, de exemplu toporul, merge la un cumva și dăm gathering. Adună lemn. Da, avem un log. Nu știu de ce durează atât de mult. Acum adunăm lemn și vă arăt mai departe cum se procesează. Iau eu neapărat copacii ăștia, deoarece îmi trebuie de la el. Procesăm, apăsăm butonul el și avem aici shaking, a amesteca, grinding, a mărunți, chopping, de obicei lemne, a face blând și a tăia lemne, drying, thinning, care înseamnă cerne sau ceva de genul, heating, a încălzi. Asta e pentru topit metal în general. Și dăm acum chopping și automat când dai chopping aici la procesare, apar luminate logurile și ce am adunat până acum. Și acum procesează lemnul. Processing is not going that time. Fuck this shit. Motherfuckers. Come on. Come on! Oh my god. Nu știu ce durează atât, dar nu le-a... Așa, am făcut o plană și aici o să facem și de tir. Tir timber. Procesăm un blând de fir plant, din lemnul respectiv. Așa. Așa, pentru... putem să echipăm the hoe. We keep the hoe. Echipăm sapa și uite, putem să adunăm și niște potato. Niște cartofi care putem să... Asta e tot ce se numește cu niște gathering. Când apeși asta el, se numește procesare. Să vă arăt în continuare. Că 3... Așa. Aici avem un raton, un bursuc, un popândău, un
Weasel, un dihor, să-l omorăm. Să echipăm, să-i luăm carnea, folosim satărul de butchering knife. Și putem gathering, iarăși, așa ne face nevoie la gathering. Putem să-i luăm automat carne, folosim la gătit. Mai putem să-și echipăm cuțitul de jucuit și ca să-i luăm blana. Depinde ce unelte ai, de fapt, la animale. Și avem aici Weasel Hide. O să vă arăt ce se poate face cu Weasel Hide. Dar chestia asta... Să adunăm niște pig hide. Niște șorici pig hide. Așa. Cum se poate procesa. Hide-urile, for, toate astea. Poate procesa în piele. Piele mai tanning, hunting, or da, și avem aici lâng, dăm drying, putem folosi de pig hide să ne dea asta, tough hide, drying rhino, pig or cow hide. Și cam atât. Așa că morcovii, cartofi se pot folosi la grădit, o să vă arăt mai încolo. Hai să facem mai repede. Vreau să vă spun că jocul acesta la 9 euro, 10 euro, e cea mai bună. Nu mai poți să folosești aia de copii. Nu mai poți. Deci nu e simplu, normal. E și PvP automat, nu e atât de simplu. Am îmblânzit și un cal. Am avut noroc să îmblânzesc o perioadă de PvP. Și acum mi-am pus cai la înmulțit, la montă. Uitați, o să vi arăt acum, aici. If you want to leave a donkey or horse in safekeeping, you're in the right place. Acesta și acesta este masculul, i-am pus numele Zipi. Acesta este femela. Vedem ce poate un cal de tir mai bun. O să facem ceva live și pentru prima oară. Aici avem gen la Storewood, putem să... Hello, adventurer! All the useless scrap. 38.000, așa. Așa, și aici vă arăt puteți să faceți și housing în jocul ăsta. Rămâne. Era să scrie cineva la mine, dar nu. După cum vedeți, n-am apucat, n-am avut timp să modelez, de fapt n-am nici pata, am decât cooking utensil, care folosim la gătit automat. O să vă arăt și cum stă cu gătitul. Și nu am nici pat, după cum vedeți, chiar dacă îl vedeți în spatele meu, n-am pat în casă, aici, în joc. Și haideți să vă arăt harta. Aceasta este harta. Contribuția care o faci în joc, făcând quest-uri, o folosești la conecta nodurile acestea, în care puteți angaja muncitori, eu i-am angajat și puteți să-i pun să mineze, de exemplu, fier, am aici să mineze și cupru, i-am pus la minat. Poți să angajezi muncitori în jocul ăsta, deoarece n-ai tot timp să adun toate astea, să-ți faci tot ce-ți trebuie, e foarte complicat și foarte... necesită timp. Și puteți angaja muncitori
Avem aici Residence Garden și Worker Tab. Trebuie să le dai de mâncare și la asta să-și recapete energia, să muncească. Și din cauza... Din această cauză o să facem de mâncare pentru muncitori. Folosiți de... Our town is Oh peaceful. my god! Have a pleasant stay. Nu o găsești. Hai da, putem să procesăm carte în păirea de carte. De flower. Ca să facem un piure acolo. Oh my god. Haide, încă una și atât. Acum procesăm... What the fuck? Ce vreau să vă spun este că am un... jocul acesta cere extraordinar de mult. Am un procesor AMD Phenom 2 1500 la... Radeon. Don't trust some math. I don't want to hear any Venturing is all about gut feeling. E aproape X, l-am So, făcut la where's the 970. exploration mode again? You should at least buy me a dark beer. Well, it's not here. You'll respect me greatly But once you they were taste my actually cooking. half brother and sister. The story of Santo Manzi and Bahar is cool too. Like, they were actually brothers. It was a time not so long ago. An exhausted traveler went into an inn to get some food. Ca să gătim, acum mergem să gătim. Muncitorii. Putem da aici la... nu aici. Putem accesa inventoriul și apăsa Shift și ne apare crafting notes la beer. Și ne trebuie living agent, mineral water, wheat sau și sugar sau potato. Avem potato în loc de wheat, dar merge. Merge și cu cartofi. Sau mai simplu, apăsați escape și intrați în marketplace, vedeți ce mâncăruri fac ăștia, dați aici la special disponible, no. La consumabile, dar și la mâncare. Și cu drafting beer, cu milk tea. Este compatibil în 80%. Da, și vedeți cum să vede și vă gândiți, uite, Night Combat Rations. O să mă aici și scriu aici. Cook. Cheese pie, coconut pasta, apăsați aici la cook și vedeți ce puteți găti. La muncitori. Și punem ingredientele aici. Apa minerală. Mai avem aia. Aia. Și
apăsăm cook. Și acum gătește. Am dat să gătească niște pete, dar... și așa ne nivelăm caracterul. Pentru prima oară că fac pere. Nu știu cât a ieșit, dar oricum. Așa. Și pe lângă acest lucru de procesare și de... Welcome to Velia. Need to use the storage? Sizing. Astăzi o să facem ceva special. Hitting și mi apare luminat creierul și acum ca să facem melted iron shard și după aceea să facem un iron ingot. Folosit în procesoare și toate astea. Așa, și pe lângă chestia cu muncitorii de aici care îi poți angaja, poți folosi contribuția să cumperi case, am un workshop aici, am un mineral workbench unde procesez metalele, aici ai lodging unde mi găzduiesc angajații, storage, asta mai mult storage și aici parcă, nu, storage. Aici am fabrica unde procesez lemnul, wood workbench și tot așa. Și pui muncitorii la muncă, sunt foarte ieftini apropo, pentru că trebuie să-i hrănim, asta tot. E simplu. Așa. Vreau să spun că acest joc e super tare. La 9,99 € să vă explic ce puteți să faceți. N-ai cum să te plictisești în tot asta, ai mereu ceva de făcut. Și vreau să spun că Radul mi-a cumpărat jocul acesta folosind PayPal, deoarece cardul meu maestro nu a mers, de asta am Visa sau Mastercard. N-am mers cardul meu și m-a ajutat el să cumpăr jocul acesta. Și e un deal foarte bun la câte poți să faci, nu ai cum să te plictisești în acest joc. Vreau să spun că eu cu Radul am fost colegi de general, îl cunosc pe clasa 1-a. Pe clasa 4-a, noi știam engleză de la desene și filme și făceam niște de toți din școală. Chiar dacă după clasa 6 am început facem engleză la școală și el are casa peste drum de școală și în pauze mergeam și mâncam gem de afine și jucam pe la el în casă. Deci îl cunosc pe cel mai bun prieten al meu și îl cunosc de foarte mult timp. Și m-a ajutat să cumpăr jocul acesta. Așa, pentru și mulțumesc foarte mult. Facem Iron Ingot și Melted Iron Shard. Acum o să facem ceva în premier după ce facem ingoturile. O să mergem. O să folosim fishing boat-ul. Am făcut? Mergem aici să ne registrăm vaca de pescuit și mergem în larg să pescuim. În premieră, în larg n-am pus alta, am pescuit pe mare până acum. Register your vessel for me. Oare. Ok. Register ship. Îi punem numele Skipper. Așa. Skipper, ăsta e a mea. Au, da. Ce nașpe, asta e din cauza să nu mai facă poziție au... Oh my god. În premieră, mergem să pescuim la... și parcă de bară. Și nu e mult mai avansat automat. Cred că în depărtare este și un alt joc. Se mișcă foarte greu, deși aș fi vrut să mergem undeva. Foarte greu, avem ceva și...
O să-mi iau un nou PC și o să fac streaming la jocul acesta și o să vă explic din ce cauză, cum stă treaba. Cred că ajunge. Cred că ajunge. Merge și noi aici. Scoatem ustensila de pescuit. După cum vedeți pe ecran, apes Space, folosește, de exemplu, energie 2. Și acum așteptăm să pescuim. E un mini-joc și când îmbrăzești caii, și când pescuiești, și când muși vaca, am lapte, o să vă arăt, e foarte pescuit. Poți să faci și farming, să crești legume, fructe, să crești o vacă, o oaie, deci orice. La farming sunt varză, la farming sunt beginner 1, deci încă nu. Așa. Încă așteptăm. Am prins destul pește în pomal, dar acum, dacă o să apară ceva mare pe ecran, înseamnă că peștele acela l-am prins pentru prima dată, uite, ne-a mușcat, apăsăm space, încă o dată space la timp. Good. Și acum apăsăm săgețile, AWS. Ah, n-am avut. Trebuie să folosim niște numeare, așa? Folosim niște numeare. Și folosim și costume de pescuit. Sunt îmbrăcat în pește, deci ca să nu se sperie pește de mine. 1, 2, 3, hai. Așa, avem aici la 4 pești date de 4. Acum trebuie să prinde ceva mai bine. Nu-mi place cum se vede asta în parcă, dar asta e. Eu țin jocul setat în mediul low, deci am pe PS59 dar poți să mergi și pe mediu, dar fac stream acum și din cauza asta. Ia, vedem ce suntem acum. Space la timpul 4, scuze-ți-le. Nimic. Și acum nimic. Damn it. E foarte aiurea, nu înțeleg de ce nu prind pește aici. Deși trebuia să prind pește. E mare. Ia uite, aici, ia uite. Vreau să dau în partea asta, uite, mai bine. Deși... Doamne Dumnezeule, ce-i cu norocul ăsta? Am luat 4 și... Am dat unde sunt pești, cred că contează și lucrul acesta. Trebuia să fiu atent. Resurse abundance. Până nu prinde un pește ca lumea, nu plecăm aici. Un mare skipper. Nu se poate. Acest lucru nu se poate. Hai să folosim energie mai mult. 2, 3, 4, 5, 6. Ia. Sunt și fishing skill-ul l-am de-abia la prefix și din cauza asta merge mai greu. O să vă explic cum stă treaba. Motherfuckers. I want the big one! I want the big one! Give me! Okay. Nu se poate. Nu se poate așa, acest lucru nu se poate. Nu am, cred că, experiență destul să pescuiesc. Nu știu ce trebuie. Hai să nu folosim energie. Devine enervant. Aveam mult mai multe șanse după mare. Când am pește în păscut. Nu știu ce se întâmplă aici.
Poți face mai multe, după cum spune aici. Poți face trading, poți să faci mai mult. Acum am prins un Belfish. Am prins. Și da, automat costă 4500 de silver. Deci puteam să îi vândem. Oh, ce faci, mă? Ia uite-te și... Nimic și acum, nu vine să cred. A intrat cu barca mine. Nu, până nu prinde un pește ca lumea nu e. Nu e lăsat. Este prima oară când merg pe mare, după cum vedeți. Cum e la ceva? Da, haideți să nu ne depărtăm. Oh my god, dar ce greu merge să... barcă. Mișcă foarte greu. Mai încercăm o dată să o facem. O să folosim energie. Iar, am dat 6. Am dat 7 lângă ceva. Come on, give me something. Give me something. Există fiși în spațiu, poate din cauza că nu le folosesc pe alea. Nu, așa. Oh, am prins de deodată. Un Underjack. Un Butterfish și un Amberjack. 3000 și 2000. Desigur, oricum, acest este o fish. Hai să facem noroc. Trebuie o parcă de puternică, este foarte rău. La puterea 4-a. Asta i-am primit-o gratis, doar l-am o gratis. E o promoție și din cauza asta vă spun că... Eventual să facă niște probabil trebuie să mai apară ceva. Dacă v-ați săturat să tăiați, să bateți, să faceți farming de toate, puteți să deveniți bunători. Gata, gata, gata. If you're going to sail, register your vessel for me.
Putem să facem fishing quest-urile aici, dar v-am arătat cum să pescuim. Să aruncăm de aici de scrap. Și mergem chesturile la... Nu am nici program, este prima oară când mă registrez și nu am nici programul special. I'm a merchant. I even bargain in my dreams. Server. Asta e mărunțit făcut. Așa... If you want to leave a donkey or horse in safekeeping, you're in the right place. 46 de minute. Până ai tier 3, nivelul 10 și este tot tier 3. Până la tier 7. Acai. Dacă se poate să vă arăt și un cap. Moară. Etc. Acum mergem să căutăm cap. A, da, și asta este aici, urma mea, unde pot să puneți plante. Am cumpărat cea mai scumpă sămânță și am pus aici. Haideți să... Nu pot să pus decât una. Pruning, plant, breeding, harvest. Ia să vedem ce am pe aici. 13 special sunrise hair. 13 ori 65 de mii de sit. Chiar plătește. Ce să-mi plătește? Nu pot folosi cai, deoarece i-am pus la din show cal pe tier mai. Așa, și căutăm cai sălbatici. Așa, dacă v-ați săturat să omorâți aia, puteți folosi muscheta. Să-l vânați. Și devii bun la hunting. Poți vâna cu pușca balene și crocodili pentru multe chestii super tari. Nu mai spun de plană, carne și etc. Și există și quest-uri speciale de vânat animale special. Așa. Unde rămăsesem? Să căutăm un carus. Erau, dar nu mai fac. Cred că am îmbrunzit altceva. Erau cu aici. Hello. Come on. Ce vreau să vă spun? Acesta e un server merge. Toate serverurile merge în 1.9 sau crește bucuță. Nu merge din păcate. Și vreau neapărat să facem o guildă. O guildă
prietenii români. Din ce cauză? Trading faci, am căruță, tot faci trading și poți să faci și mult silver cu trading. Și după ce eventul se termină, acest joc poate deveni și un loc de muncă. Chiar muncești în joc, muncești în realitate. 2 milioane de silver ajunge la $1 și dacă ai experiență ca mine și eu știu să fac acum doar prezint jocul, după event sigur o să aibă nevoie lumea de silver. Deci $1, 2 milioane de silver de ceva. Așa, vreau neapărat, deci neapărat dacă cumpărați jocul acesta, să-i spuneți lui Radu și o să vă aștept aici, o să vă fac eu power level și o să facem un guild românească, vreau neapărat să fim în top acolo la orice, nu numai la profesii și în combat ce vreau să vă spun. Da, am helmet, automat poți devii și fierar și toate astea ca să faci armuri, să faci arme. Am Blade of Destruction la plus 15, asta doar în 12 zile am jucat jocul acesta și am echipament destul de bun. Acesta e total AP, Attack Power și total DP, Defense Power. Și aici schimb și faci mai multe chestii. Enchantment, am 33 de flame și poți să faci enchanting la armuri, la muschete, la aici am Blackstone Armor și ai enchantment și automat poți face și transfuzie, să pui textat în armuri și reformare, trebuie chiar specială, care se face din green în albastru în yellow, care înseamnă ultimate. Și e foarte tare. Aha, am găsit căruțul. Folosim automat. Facem pe cowboy acum. Folosim sfoara. Tot așa. Să apeși space la timp. Te apropii de el cât timp sare. Când sare trebuie să apeși space. Te lupți cu el acum. Când se termină secundele 1, 0, te apropii iar de el. Asta până când se ridică iar în două picioare. Deci să apeși space să te bați iar pe el. Eu am experiență. Știi cât m-am supărat la început, că nu știam, absolut nu știam. Și gata. Așteptăm depinde de ce cal ai putea să blăzești. Eu am blăzit foarte repede pe cel de tier 3. Nici nu m-am luptat cu el. Am prins, m-am apropiat de el și gata. Era stack undeva. Și dăm aici. A, nu. Apăsăm aici F5 using them și dăm un zăhărel. Îi dăm mai mult ca să nu mai e nevoie să ne mai luptăm cu el iarăși. Haide, ia două, ia două. Hai 3, hai 3, hai 3 numai să te iau în prima, să ducem, te înregistrăm. Nu se poate, n-a reușit. Oh my god. Încă nu am timing cum trebuie. Come on, come on, come on, come on, come on, come on, come on. Te-am prins un pic. Oh, ok, ok, ok. 4, 3, 2, 1. Așa, și vreau să spun că poți pune cai la înmulțit, să faci un cal de tir mai bun, cum am pus eu, o să vedem în 40 de minute, o să vă spun mâine. Și vreau să spun că vreau să facem neapărat guilda asta, să fim cel mai tari din Europa, măcar în top 10, să fim cel mai bun la toate. Și automat v-am spus că putem munci în joc, strânge silver
De exemplu, eu fac în jur la 5 milioane de silver lejer pe zi, făcând tot felul de prostii, mai ales grinding. Grinding sau pescuit, depinde de ce profesie îți alegi. Farming și... da, o să ne specializăm în toate chestiile. Și dacă scupre jocul ăsta, să-i spui lui Radul când te loghezi. Să te loghezi neapărat pe serverul Capelon, că pe ăla joc eu, și o să te aștept, o să te ajut să-ți fac power level unde o să faci level imediat și automat asta e energia și contribuția. Poți să faci mai multe caractere sau juca mai multe persoane caractere diferite și vă puteți ajuta să vă plătiți energia și contribuția. Puteți să ajuta reciproc. Sper că am reușit de data aceasta. Ieși de tir jos, nu știu de ce durează atâta. Hai! Am reușit, în sfârșit. Nu poți să alergi cu el până nu te duci să mă registrezi. Sau putem să și-l vindem, nu e nicio problemă. Ce mai avem? Ce nu v-am explicat? Sailing, automat sunt varză, trading am 7, beginner, 4, 5, sunt apprentice la fishing, training, processing și sunt skill la gathering, automat și am șanse mai mari să harvest, să culeg mai multe produse într-o singură încercare. Acesta e o fermă de porumb, pot să mă duc acolo, culeg și porumbul, nu e o problemă. Și apropo, iar la mulți vaca, laptele este destul de scump, chiar mă gândesc să fac o fermă de văcuțe. Se folosește mult în gătit. Și ce să mai, foarte tare. Aceste 13 zile am jucat ca o nebună automat și am bucat. Am jucat foarte mult și am învățat de jocul destul de bine l-am învățat. Deci nu ai cum să te gândești, mereu e ceva de făcut. Fie că folosești târnăfoc, piatră și metale sau tot așa, dar v-am spus, puteți mergi aici la work supervisor, angajați muncitori, apăsați M și puneți la muncă. De exemplu, unde sunteți aici? O să pun muncitorii din Heimdall, din orașul Heimdall, să culeagă pumpkin, dovleci. Am nevoie la gătit de dovleci. Hai să vă arăt harta, este extrem. Ce colorate am explorat eu, dar uitați cât de mare este această hartă. Uitați. Și vreau să spun este că soft spot-ul, very soft spot la level e nivelul 50, medium e la 56 și very hard până la 60, are level capul de 60. Așa, și automat am aici workshop de handicap, dar o să mă specializez și poți construi, pune muncitorii sau poți să le construi și tu. Să facă belturi, ce sunt astea, accesorii, armor workshop, poți să faci armuri și toate astea tu, weapon workshop, rezidență, carpentry, trebuie neapărat să fac carpentry, gata, îmi trebuie la fermă, scarecrow și waterway. Face arcuri, scuturi și cam atât la carte. Am specializat acolo. Este și un joc de strategie. Este atât de divers jocul ăsta, cel mai divers joc posibil. Și are o grafică extraordinară, v-am spus, trebuie să-mi iau un calculator. Uite, încă NPC-urile sunt negre până mă apropii de ele. Nu-mi place. Rămân în urmă. Deci trebuie să ai un calculator cel puțin ca al meu. Un 6 curs și un NER 7870 sau un NER 9270. If you want to leave a donkey or horse in Și safekeeping, cred că e și de you're la in the un right PC cam place. YouTube foarte scăzut, poate din cauza asta, de 6 mega 700 de kg. Register Wild Horse. E mascul, îi punem Jig numele și îl și vindem.
pot înregistra. Ce cacao, ce nașpa. Dar nu e nicio problemă, așteptăm aici. O să încheiem aici, fraților, doamnelor, domnișoarelor, oameni buni. Și sper să vă intereseze jocul acesta. Și ne vedem live, dacă vreți, vorbiți cu Radu, nu spuneți când vă logați și pe serverul Calcior. EU Calcior, vedeți aici. Așa. Și păi, toate cele bune.